Namaste! Bună dimineața! Bine ați venit într-o zi frumoasă, cu soare, să facem yoga împreună, să ne trezim și să creăm o zi mai cu energie, mai cu stare de bine, mai cu zâmbet în inimă. Namaste! Namaste! Știu că sunteți acolo. Bună dimineața! Bună dimineața! Îmi place mult să vă văd că veniți și că practicăm împreună. Și astăzi simt să vă spun câte ceva despre mantre, chanting. În general, pentru cei care nu practică yoga sau nu au mai făcut sau sunt la început, exact cum mi s-a întâmplat și mie când am ajuns într-un studio de yoga și începeau cu mantre și cu cântat, chanting. La începutul și la finalul clasei mi s-a părut ușor ciudat ce se întâmplă aici, ce fac ăștia aici, unde am nimerit. Dar adevărul este că atunci când mintea nu știe despre ce-i vorba, trage așa obloanele și rămâne cu ele trase și e bine să-i explicăm despre ce-i vorba ca să ne lase să accesăm lucruri pe care nu le cunoaștem în favoarea noastră. Și ce înseamnă de fapt mantra? Mantra înseamnă a cânta într-un mod repetativ aceleași cuvinte. Întotdeauna un mantra are un efect anume într-o anumită zonă a corpului tău. Cum știm că muzica pur și simplu se transmite fără o traducere anume, pur și simplu anumite clape, anumite corzi se mișcă acolo și vibrează mai departe ceva în interiorul tău. Așa se întâmplă și cu mantrele, doar că efectul lor este de a relaxa foarte mult mintea. Când repeți un lucru de mai multe ori, cânti și repeți același lucru până când mintea de fapt nu mai percepe însemnătatea acelui cuvânt și se transpune doar într-o vibrație, doar în sunet, doar în muzică de acorduri care fac să relaxeze foarte mult cortexul și este demonstrat faptul că mantrele coboară foarte mult vibrația creierului, adică împuținează gândurile, ceea ce avem noi nevoie cel mai mult. Ce mai trebuie să știe mintea despre mantre ca să ne lase să le cântăm este că atunci când cânti sau când o să vă spun exact ce anume, pentru că nu ne apucăm neapărat să cântăm, dar sunt două lucruri pe care îmi place să le folosesc tot timpul. Om, care se spune Aum, se începe cu un A lung, U și M, și reprezintă de fapt vibrația universală, sunetul universal care a și fost descoperit prima oară în univers și la nivel molecular vibrația aceasta este recunoscută în toate ființele și tot ce e viu pe pământ. Shanti înseamnă pace. Și iarăși repetarea acestui cuvânt într-adevăr aduce o pace și în inimă și în suflet. Iar mintea trebuie să știe despre asta, că atunci când cântăm
când rostim aceste cuvinte în mod repetativ, de fapt noi creăm acolo un masaj al organelor interne. Ceva ce nu poți să faci doar prin exercițiu fizic, doar prin ce vrei tu, odihnă, alergat, sărit, nu. Vibrarea organelor interne se face prin acest chanting, prin acest cântat repetativ, care masează, vibrația aceea masează. Ați văzut în bolurile tibetane, avem și noi unul aici pe care îl folosesc cu voi de fiecare dată. În bolurile tibetane putem pune apă și lovești o singură dată pe lateral și se va vedea că sunetul, vibrația acelui bol traversează în apă și se creează niște mici valuri acolo. Da? Vibrația se transmite mai departe, la fel ca în apă și în corp și în organele vitale de care avem atâta nevoie și de care cumva accesăm parcă un buton de a le restarta și le-a face să funcționeze mai bine. Așa că niciodată nu este vorba despre cum sună, nu este vorba despre ce calități vocale ai, este de fapt yoga care accesează foarte mult partea superioară a pieptului, a gâtului, a urechilor, a gurii. Foarte mult se relaxează această parte a corpului și trebuie doar să lași acele sunete cumva să-ți relaxeze gâtul, tiroida. Sunt foarte multe lucruri pe care nu le rostim, nu le spunem sau le spunem într-un mod mai vulcanic și lucrul acesta reglează tiroida, reglează. Mintea trebuie să stea deoparte, să te lase și încearcă să nu îți etichetezi propriul tău sunet. Imaginați-vă că suntem împreună cu toții aici și cumva sunetul acesta al meu, cu al tuturor, al fiecăruia dintre voi se unește la un moment dat. Doar asta încearcă să-ți imaginezi că ne auzim toți împreună și lasă acea vibrație să circule în corp. Și o să facem asta la începutul și la finalul clasei. Cine nimerește așa direct acolo, eventual o să dea scroll down mai departe. Dar v-am explicat de ce și pentru ce se face chanting-ul și mantrele. Și am creat un grup pe Facebook, bine, vreau să fie ceva pe Messenger, dar nu știu cum l-am creat, este un grup pe care îl găsiți, e private, cereți accesul în el, se numește Live Yoga cu Monica Filip pe Facebook și acolo am să vă adaug câteva mantre pe care le puteți pur și simplu lăsa să cânte în casa voastră și observați că chiar dacă nu înțelegem cuvintele, chiar dacă nu înțelegem despre ce e vorba, ceva în corpul tău se simte mai bine. Parcă se deschide inima acolo, parcă înflorește ceva. Doar experimentați, vedeți cum se simte și cum este această poate nouă latură pentru voi. Pentru ceilalți, încurajați-mă că știți deja despre ce este vorba. Perinuța noastră, cea de toate zilele, așezați-o sub șezut. Eu am așezat-o deja. Stai exact cum simți cu picioarele. Eu sunt așa, dar poți să faci asta cum dorești, atâta vreme cât ai spatele drept. Și relaxăm acolo bărbia, lăsăm palmele relaxate și o să avem de 3 ori om
pronunțându-l au. Focusează-te la a respira în abdomen și când expiri cu sunet, vei prelungi acel sunet retrăgând umbilicul către spate. Retrag abdomenul către spate până termin tot, ca să-l prelungesc și să scot tot aerul din abdomen. Deci de 3 ori Om și de 3 ori Shanti. Haideți să facem, este foarte ciudat, fac asta practic și eu, doar pe mine mă văd. Este foarte important să nu mai conteze ce cred alții. Știu că sunteți în casă, știu că mai aveți familia pe lângă voi. N-ați luat ora asta, credeți-mă. Este o formă de relaxare sau nu știu, puteți să o mai accesați la duș. I don't know. Da? Haideți! Relaxează acolo brațele. Avem câteva respirații doar să calmăm inspirul și expirul. Respiră pe nas, relaxează abdomenul, invită aer acolo. Simteți corpul așezat. Inspirăm pe nas. Expirăm pe nas, relaxează umerii. De 3 ori Om. Inspir. Inspir. Inspir de 3 ori Shanti. Shanti, Shanti, Shanti. Aducem palmele împreună în centrul pieptului, păstrează ochii închiși, respiră și observă cum se simte acea vibrație în pieptul tău, în gâtul tău. Respirăm. Și rămâi aici, în corpul tău, cu spatele activ, restul corpului complet relaxat și continuăm să respirăm în abdomen, să intenționăm pentru această zi să fim mai mult în prezent. De fiecare dată când ne amintim, să observăm senzațiile pe care le avem în corp, ori gândurile din minte, să le observăm obiectiv și să le lăsăm să curgă și să treacă cu respirația. Ne încălzim bine de tot palmele. Și așează-le unde simți pe corpul tău, unde doare. Poate ai vreo tensiune la gât sau la spate sau pur și simplu pe inimă. Unde simți tu în această dimineață? Și rămâi puțin cu atenția în inimă.
relaxând umerii. Și ușor deschidem ochii, respirăm și o să continuăm. Vreau doar să vă rog când terminăm această clasă să îmi scrieți, să lăsați un feedback sau să puneți acolo pe review. Aș vrea să știu cum v-ați simțit cu chanting-ul. Și dacă vă doriți să-l repetați, este un exercițiu pe care mintea trebuie să-l învețe, să-l accepte, pentru ca corpul să se simtă mai bine și implicit și spiritul. Ok? Pe covorașe eu, dacă voi sunteți deja. Pe covorașe, dar de data asta o să fim în picioare. Lăsați la îndemână acea pernuță sau acea păturică împăturită lângă voi, în caz că va fi nevoie pentru genunchi sau pentru diverse alte situații. Și o să lăsăm puțin aici brațele și capul să cadă, să curgă. Respiră, lasă capul cât mai coborât acolo, creștetul spre sol, respiră. Încearcă să lași palmele moi să curgă acolo. Și foarte ușor mă ridic împingând în tălpi în sol și rotunjind fiecare vertebră pe rând până ajung cu capul sus. Bun, am să deschid picioarele puțin mai mult decât șoldurile și am să las brațele în lateral. Și simt că trag de palme aici, că împing bine în tălpi și că trag de creștetul capului spre cer, iar noada mi este în interior. Simte că tragi bine brațele, că împingi tălpile și sub ele se reflectă niște rădăcini puternice. Respiră, continuă să tragi de palme în lateral și să lași umerii moi și noada în interior. Respiră în abdomen de 4 ori, inspir și expir. Inspir și expir. Relaxează ușor palmele pe lângă tine. Adu picioarele puțin mai aproape, cam sub șolduri. Respiră și rotește ușor brațele în laterală. Lasă-le cât mai moi. Și ușor, ușor coboară cu capul moale, fără să reții niciun fel de tensiune. Lasă brațele să se miște în voie și ridicăm ușor, ușor, poți să flexezi genunchii și vină până sus. Flexează ușor genunchii sub șolduri, noada în interior. Inspirăm, tragem de brațe sus, expir, cobor pieptul pe partea stângă. Inspir, expirăm. Brațele sunt depărtate ca și cum țin o mare bilă, o mare minge, dintre aceea mare de plastic. Expiră, lasă capul jos și schimbăm partea. Expir, las pieptul să coboare, rotez cât mai mult acolo, ridic acea minge imaginară deasupra capului. Expir, o cobor pe partea șoldurilor, vin cu ea în față, 180 de grade și
schimb, ridic până sus. Continuă să împingi în tălpi. Expirăm, rotez și ridic. Aliniezi din nou tălpile sub șolduri, flexezi genunchii, noada în interior. Iar genunchii sunt flexați până unde văd încă vârfurile degetelor mari de la picioare. Trage brațele sus, suntem în chair pose. Utkatasana, noada înăuntru. Lasă palmele în linia umerilor, ridică-te pe vârfuri, inspirăm, expirăm ușor, coborând. Rămâi aici, cu palmele împreună, coboară ușor genunchii, activează abdomenul. Împinge în palme activ, trage de creștetul capului spre cer. Inspirăm și expirăm, coborâm șezutul pe sol acolo. Întinde picioarele, activăm aici tălpile. Respiră, suntem în Dandasana, palmele pe lângă tine, rotește ușor umerii și încep să faci asta cu palmele pe umeri. Inspirând coatele sus, când le cobori, expiri și continui să împingi șezutul în sol și să menții acea linie dreaptă. Respiră. Și oprim. Schimbăm partea, inspiri spre spate, expiră în față, încă o dată și încă o dată. Oprim, flexăm piciorul drept și trimitem talpa peste genunchiul stâng, prinde tibii și ridic din nou pieptul aici. Inspiră, trage brațul drept la spate, iar brațul stâng în exterior, împing exteriorul genunchiului și privesc spre spate în Half Lord Fish Pose. Fii sigur că ai talpa de jos activă și că nu te lași pe brațe în spate, ci rămâi cu spatele activ, întins spre cer. Atenția în abdomen, umple-l și inspiră. Expiră tot aerul din abdomen și mai rotește puțin spre spate. Inspirăm și expirăm. Ca pe un prosop îmbibat cu apă, storc acolo, în zona abdomenului. Și ușor, ușor revenim. Deschide talpa dreaptă, întinde acolo și schimbăm partea. Stângul peste dreptul, talpa de jos mi-a rămas activă. Sus pieptul. Inspir și deschid pe partea opusă. Am brațul stâng la spate și dreptul împinge în exteriorul genunchiului stâng. Privirea este peste umărul stâng în spate. Respiră. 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 Și ușor eliberează aici, lasă tălpile împreună. Așează tălpile împreună unde ți este cât mai confortabil, aproape de pelvis. Inspirăm și mișcăm aici. Pe expir, deschide genunchii. Inspirăm, împing în permanență în ambele capete ale coloanei. Șezutul pe sol, capul spre cer și spatele îmi devine super drept. Și las umerii mai moi. Și eliberăm aici. Dăm drumul ușor brațelor, lasă piciorul stâng flexat acolo jos și cu brațul drept
avem degetele pocii, agățăm prin interior degetul mare al piciorului drept, spatele rămâne acolo drept, activ, în continuare împing sus cu capul, cu șezutul în sol și ridicăm aici talpa stângă în brațe. Observă, poate merge mai sus, nu este un must, te rog, ascultă-ți corpul, nu forța, nu chinui, nu este perfect să arate într-un fel anume și să doară. Poate să fie un disconfort, evident că vrem să eliberăm tensiunea aceea din zona coapselor și șoldurilor, dar dacă talpa nu ajunge mai sus, nu este nicio problemă. Las-o pe palmă sau pe antebraț, unde ți-e bine cu coloana întinsă, acolo e cel mai bine. Și mișcă, împingând șezutul pe sol. Respiră. Și ușor eliberează, agață din nou dreapta cu dreptul, inspiră și întinde acolo în fața ta, cât mai mult, deschide pieptul, deschide pieptul, deschide pieptul. Și schimbăm. Stângul este jos, dreptul este jos, stânga, agață stângul de degetul mare și mă așez acolo, îl așez unde am control să-l mișc cât mai bine cu coloana întinsă. Nu mă mai cicălesc, am zis, da? Spatele drept. Și respiră. Dă-ți voie să treci prin senzațiile acestea, prin ele, nu să rămâi cu ele. Eliberăm stânga cu stângul, spatele întins mai degrabă decât neapărat piciorul. Observă, trage umerii în spate acolo și cobor ușor pe sol. Așa se întâmplă când îți sună telefonul live. Bun, acum am să păstrez călcâiul drept de data asta în interior și talpa stângă în exterior. Deschide acolo bine. Inspirăm, tragem de brațe sus și pe expir, lasă-le în fața ta și trage spre tine. Deschide pieptul, poate flexezi coatele și te așezi pe antebrațe. Lasă capul jos. Poate merge să trimiți brațele un pic mai în față. Și revin încet. Deschide dreptul. Inspiră, nu a da jos, capul sus. Deschid puțin și în față. Continuă să respiri amplu. Inspirăm, privește în față, expirăm, coborâm. Observă cum relaxezi gâtul, cervicala, lași aerul în abdomen. Și revenim împingând în palme aici. Deschide ambele picioare, lasă tălpile active. Și ușor cu coatele în linia umerilor, trage pieptul spre sol, exact atât cât simți. Și concentrează la felul în care respiri și cum deschizi pieptul acolo, milimetric. Doar tu știi cât, dar în același timp dai voie expirație în corp să-l mai relaxeze. Și ușor revină.
drept. Strângem genunchii, întindem în față și scuturăm bine de tot. Încălzim încheieturile aici, spatele drept. Din ce în ce mai repede, apoi strângem pumnii și rotim în același sens. Spatele drept, pieptul sus, schimbă partea. Scuturăm, încrucișăm la spate și trimitem pe genunchi. Genunchii vor fi sub șolduri, depărtați cât șoldurile. Și o să avem rabbit pose sau postura iepurelui. Avem grijă să trimitem creștetul capului pe sol și să las brațele la spate. Dacă se poate, agăț tălpile, dar trebuie să fiu cu creștetul capului spre sol. Este o postură care detensionează foarte mult zona cervicală, zona umerilor. Lasă umerii să cadă. Alungește pieptul, mușchii spatelui și foarte ușor rămân acolo. Las șezutul pe călcâie sau în apropiere unde ajung. Las fruntea jos pe sol și trimit brațele în spate. Lasă umerii moi în poziția copilului 1. Centrul frunții pe sol, umerii curg în laterale. Respiră. Aduc palmele în apropiere de umeri, deschide genunchii cât stateluța, așezăm în poziția copilului 2, Child's Pose 2, de data asta deschid brațele în față, las fruntea pe sol, umerii moi. Respiră. Respiră în abdomen, umple. Lasă gura moale, respiră doar pe nas. Și foarte ușor împingem palme, aduc genunchii paraleli acolo, deschide pieptul. Împingem în palme și activăm șezutul pe rând acolo, câte un călcâi și celălalt, noada sus. Respiră, rămâi acolo, lasă capul mai relaxat să coboare. Inspirăm, tragem de talpa dreaptă sus, inspiră. Expirăm, aducem în față. Folosesc permuța dacă e cazul acolo la genunchi. Am grijă glezna dreaptă să fie sub genunchi. Dacă nu, ajut și aliniez acolo. Respiră. Lasă palma stângă jos pe sol în linia umărului și în linia călcâiului și trage de brațul drept sus și deschide pieptul. Decuplează talpa la spate. Expirăm și revenim. Activez talpa în spate. Inspir și întind ușor piciorul din față. Lasă capul jos. Dacă ai nevoie, mai adu puțin piciorul din spate în față. Tălpile sunt paralele. Respiră. Inspirăm, flexăm genunchiul din față, împing încălcâiul din spate și trag brațele sus în high lunge.
Expirăm palmele împreună în centrul pieptului. Continuă să blochezi genunchiul din spate și să împingi în călcâi. Inspir. Expir, rotez către dreapta. Cobor cotul stâng în exteriorul genunchiului și trag de brațul drept sus, cotul drept sus. Împing cu forță în palme și în tălpi. Expirăm palmele pe sol. Inspirăm, pășim în spate. Downward dog. Capul jos. Respiră. Inspirăm, trecem în plank, activăm abdomenul. Împingem călcâie, deschide pieptul. Expirăm cu genunchii pe sol. Pieptul pe sol. Bărbia pe sol, cu coatele pe lângă tine, nu aici, aici. Expiră. Lasă pieptul să coboare, privește în față, nu trebuie să mă vezi. Trage umerii spre spate. Expirăm, abdomenul coboară, dă drumul picioarelor, lasă-le în sol. Inspirăm. Ridicăm în cobra atât cât ți-e bine, nu trebuie să arate ca la mine. Expiră. Inspirăm, împingem în palme sus, noada, downward dog. Capul jos, dacă vrei privirea la umbilic. Respiră. Inspirăm, talpa stângă sus în aer. O aducem în față. Aliniem acolo, cobor genunchiul din spate, dau drumul tălpii din spate, verific aliniamentul. Rămâi aici, lasă-ți puțin pieptul deschis, umerii moi. Palma dreaptă toată pe sol, inspiră cu brațul stâng sus și deschide pieptul. Mai coboară un pic șezutul acolo. Expirăm și revină cu brațul încadrând talpa. Activăm piciorul din spate, adu-l puțin mai aproape de data asta, paralel. Tălpile sunt paralele cu o mică distanță între ele. Îndrept genunchiul stâng, las capul jos, deschid pieptul acolo. Împinge cu forță în tălpi, odihnește gâtul. Ușor revenim cu brațele, flexăm genunchiul din fața noastră, ridic călcâiul în spate, mai deschid puțin, cât să am o bună aderență în spate. Ridicăm în high lunge, sus brațele, activează picioarele, brațele împreună. Inspiră, expiră, rotește către stânga, coboară genunchiul, cotul la genunchi și ridică cotul stâng sus, împingem palme, împingem piciorul din spate, deschide pieptul. Expirăm, palmele pe sol. Inspirăm, pășim în spate. Downward dog, rămâi cu mine, lasă capul jos, rămâi cu respirația. Inspirăm în plank, deschide pieptul, activează bine călcâiele și umerii. Coboară pe genunchi și expiră în salutul cu 8 puncte, piept, bărbie jos. Simte coatele lipite de trunchi și trage umerii spre spate. Tălpile sunt active pe sol. Expirăm, abdomenul coboară, întind picioarele acolo și am fie cobra, cum am făcut înainte, dacă vrei, întinzi brațele complet, ridici șoldurile de pe sol și deschizi în upward facing dog. Inspiră, downward dog, capul jos, respirăm. Deschide genunchii cât salteluța, decuplează tălpile la spate, coboară șezutul și lasă fruntea pe sol. Și odihnește-te în poziția copilului 2.
simte acea respirație, acea energie din corp care e toată activată acum. Încă 2 respirații aici și foarte ușor împing în palme și mă ridic încet. Toată lumea ok? Aducem genunchii paralel. Am să așez încheietura stângă sub umărul stâng. Genunchiul stâng îmi este chiar sub șold și trag călcâiul spre spate, în lateral. Întind piciorul drept aici, în linia genunchiului și a palmei. Da? Observă să fie toate 3 în aceeași linie. Și trag de brațul drept sus și deasupra capului. Verifică sub umăr, acolo este cel mai ușor. Trag de braț peste cap, revin cu el și dacă vreau mai mult, întind piciorul într-un side plank. Deschide umerii, activează tot corpul. Expirăm, revenim și împingem aici într-un plank. Coboară cum simți, în Ashtanga Namaskara, cum am făcut până acum, sau în Chaturanga, pe lângă tine. Și ridicăm din nou acolo într-o baby cobra, cobra sau upward facing dog, cum dorești. Expiră, relaxează și inspirăm, revenim pe genunchi. Aliniez, verific să am șoldul în linia genunchilor. Trag talpa dreaptă în lateral. Trimit piciorul stâng în linia călcâiului și încheietura dreaptă sub umăr și împinge șoldurile în față. Șoldurile sunt și ele aliniate. Și trag acolo brațul stâng peste sol, peste cap. Deschide umerii. Împinge cu forță în brațul drept dacă vrei să creezi un side plank. Întinde piciorul drept. Trage de braț acum sus. Eliberează. Revină în plank. Expirăm Chaturanga. Inspirăm upward facing dog. Și ușor din downward dog voi coborî genunchii pe sol, decuple stălpile, las fruntea pe sol și trimit brațele în spate, cu umerii căzuți, rămâi acolo. Trei respirații ample în care conștientizezi felul în care respiri. Relaxează gura, relaxează fruntea și mintea. Și când ești pregătit ușor, împingi în palme și foarte lent ridică capul de acolo. Încrucișăm la spate și ne așezăm pe șezut. Mintea are tendința să tragă concluzii, să eticheteze, să zică e greu, asta nu pot, asta n-am mai făcut, asta... Pur și simplu rămâi cu căldura și energia pe care o ai acum în corpul tău. Și lasă-te pe spate cu bărbia înspre piept, cu genunchii spre piept și ei bine strânși acolo. Mișcă-i ușor în cercuri mici și cercuri mari.
și schimbă rotația cercului. Și oprim, lăsăm tălpile suprapuse, suprapun tibile, las dreptul peste stângul și aduc puțin mai aproape, cobor călcâiele, întind brațele exact cum sunt, neîncrucișate și agăț degetele mari de la picioare. Și trag acolo ușor spre mine și inspir și le ridic, îndreaptă spatele perfect pe sol, coboară, expiră, inspir, expir, închide ochii, imaginează-ți cum facem asta toți împreună, indiferent de ora la care faci această practică. Poate vă cunoașteți între voi, chiar dacă nu sunteți împreună, vă vedeți făcându asta. Și schimbă picioarele, stângul peste dreptul. Același lucru, trage spre tine, inspirăm sus, spate drept, expirăm. Încă o dată și încă o dată. Și ușor tălpile noastre se așează lângă șezut. Așez piciorul drept peste stângul, ridic talpa stângă de la sol, rămân cu tibia aliniată paralel cu salteaua. Trec brațul drept prin interior, printre picioare și cuprind acolo genunchiul stâng. Brațul stâng prin lateral ajunge în același loc sub genunchi și ușor cu tălpile active, cu spatele jos, cu umerii jos și bărbia în piept, trage ușor de genunchiul stâng către tine și exact cum te afli acolo, îndepărtează ușor piciorul drept în lateral dreapta. Este o postură care activează foarte bine și alungește, de fapt, zona sciatică, nervul sciatic, care e presat acolo de la atâta stat jos, alungește coapsele, relaxează cervicala și ușor schimbă partea. Stângul va fi peste dreptul, ridic de pe sol talpa dreaptă, stânga trece printre picioare și agață acolo genunchiul drept, dreapta la fel în spatele genunchiului drept. Umerii jos, tălpile sunt 90 de grade, 90 de grade. Observă coloana să fie întinsă și restul umerilor pe sol. Trage ușor spre tine și îndepărtează stângul. Coloana mai dreaptă. Eliberăm ușor. Mișcăm aici din nou în cercuri. Schimbă rotația. Întinde picioarele pe sol și depărtează-le cât salteluța. Lasă tălpile să curgă în lateral. Brațele căzute și ele pe lângă corp, ușor depărtate. Palmele spre cer, bărbia spre piept și ploapele peste ochi. Și respiră. Respiră în abdomen. Și rămâi acolo cu ochii închiși și lasă-te ghidat doar de vocea mea. Relaxează vârfurile tălpilor, vârfurile picioarelor. Respiro.
tot spatele pe sol. Tot spatele capului relaxat. Inspirăm profund și expirăm tot. Și ușor, ușor miști degetele tălpilor, degetele palmelor și ușor capul în ambele părți. Și strâng genunchii și mă întorc pe partea dreaptă. Păstrează încă ochii închiși. Rămâi încă cu spatele drept și relaxat acolo. Inspiră profund. Expiră tot. Și când ești pregătit, ridică-te încet cu ochii închiși, cu palmele împreună în fața pieptului. Respirăm. Expirăm. Și să avem de 3 ori Om și de 3 ori Shanti. Inspiră. Expiră. Inspirăm. Shanti, Shanti, Shanti. Încălzește palmele. Așează-le undeva unde simți nevoia să relaxezi mai mult corpul cu această căldură. Aducem palmele împreună, să avem o zi liniștită. Namaste! Mai este cineva pe acolo? Sau am rămas singură? Tot nu văd cât sunteți, nu văd decât mesajele. Rămâne valabil când suntem 100, trag la sorți din cei care îmi lăsați mesaj și dați share la pagina asta de Facebook. Yoga by Monica Filip. Să-mi spuneți cum sunteți, cum vă simțiți, cum vă e, unde vreți voi îmi scrieți treaba asta, unde lăsați pe story sau pe un review. Sunt curioasă dacă v-a ajutat într-un fel dimineața aceasta
asta. Și mâine este sâmbătă și v-am promis că sâmbătă o să facem yoga direct în pat de dimineață. O să punem ora 8 ca să nu mai schimb programul și să fie la fel, în concordanță cu cover-ul care e afișat acolo. Așa că mâine dimineață la 8 fix, haideți să facem yoga direct în pat, cum ne trezim. E important să vă aerisiți bine camera înainte, să nu mâncați, să nu beți nici cafea, decât după. Da? Și să, bineînțeles, pijamale, haine confortabile, nu vă vede, nu vă știe nimeni, doar pe mine. Și dacă vă place ce facem aici, vă rog să încurajați asta cu un click pe share și pe YouTube pe subscribe și acolo o să puteți vedea în mod gratuit toate videourile pe care le-am făcut de când am intrat noi în faimoasa carantină și sunt convinsă că la un moment dat ne va ajuta cu ceva toată situația aceasta. Și poate simplu fapt că sunteți aici dintre voi care n-ați mai practicat yoga sau ați reluat-o după mai multă vreme sau o continuați și facem asta zi de zi, de peste nu știu câte zile sunt, 20, devine o obișnuință, un stil de viață și poate că în timp o să continuați cu beneficiile ei, chiar dacă viața de zi cu zi se va relua în mod normal. Ok, încep subscriberii să apară. Super. Îmi scrieți voi, nu cât suntem. I don't know, nu văd, nu știu. Dar așa apare mai nou acum aici, cu noua platformă de live. Vă îmbrățișez, ne vedem mâine dimineață de la 8. Să aveți o zi liniștită. Namaste!